Avea și dânsul 3 feciori și au plecat toți 3 deodată la tabără, sărmanul tată. Ce griji pe dânsul, ce fiori, când se gândea că-i greu războiul, n-ai timp să simți că mori. Și luni trecut al după luni și-a fost de veste lumea plină, că steagul turcului se închină și mândrii codrului păuni. Românii au isprăvit războiul, că s-au bătut nebuni. Scria în gazetă că s-a dat poruncă să se întoarcă în țară toți cei plecați de astă vară. Și rând pe rând veneau în sat, și ieri și astăzi câte unul din cei care au plecat. Și ai lui întârziau plângând, de drag că are să-i revadă. Sta ziua în prag, ieșea pe stradă, cu ochii zarea măsurând. Și nu veneau și dintr-o vreme ce mi-a bătut un gând. Nădejdea caldă în el slăbea, pe cât creștea de rece gândul. El a întrebat pe toți de rândul, dar nimeni știre nu-i știa. El pleacă în urmă la cazarmă să afle ce dorea. Căprarul vechi iese în prag, ce-mi face Radu, el întreabă. De Radu este mai cu grabă, că Radu este cel mai drag. E mort, el a căzut la Plevna, în cel din-tâi șirac. Obietul om de mult simțea că Radu-i dus de pe astă lume, dar astăzi când știa nume, el sta năuc și nu credea. Să-i moară Radu, acest lucru el nu-l înțelegea. Blăstem pe tine, braț dușman, dar George al nostru cum o duce, sub glie taică și sub cruce. Lovit în piept un iatagan, dar bietul Mircea a mort și Mircea prin voi pe la Smârdan. El n-a mai zis niciun cuvânt, cu fruntea în piept ca o statuie, ca un Hristos bătut în cuie. Ținea privirile în pământ, părea că vede dinainte 3 morți într-un mormânt. Cu pasul slab, cu ochii beți, el a plecat gemând pe afară și împleticindu-se pe scară. Chema pe nume pe băieți și se proptea de slab sărmanul cu mâna de păreți. Nu se simțea de-i mort ori treaz, n-avea puteri să se simțească, el trebuia să s-o jivnească. Pe o piatră în drum sub un zăplaj s-a pus înmormântând în palmei slăbitul său obraj. Și-a stat așa pierdut și dus, era în amiaz și în miez de vară, și soarele a scăzut spre seară. Și în urmă soarele a apus, iar bietul om sta tot acolo ca mort, precum s-a pus. Treceau bărbați, treceau femei și uruiau trăsuri pe stradă.
Soldați treceau făcând paradă, și atunci deștept privi la ei și-și duse pumnii strâns pe tâmple, 3 doamne și toți 3.